Iubire? Iubire? Mămica, ce se întâmplă acolo? Cum ai ajuns tu acolo? Ușor la cap. Mama, ușor! Iubire! Andrei! Uite! Uite-te! Nu s-a întâmplat nimic! Nu te-ai lovit! Nu te-ai lovit! Aluneci, de-aia nu poți! Haide la mama! Haide la mama! Haide băluța lui mama! Băluța lui mama! Băluța lui mama! Haide, mine, ți-o picată-i juntă eu! Ia! Aga. Haide la mami! Haide la... Ia să vadă mama! Iubire! O picată lui mama! Haide! Ușor! Haide, sus! Haide, sus! Vrei sau nu vrei? Nu vrei! Haide, ce o picată sunt eu! Haide! Haide la mama! Uite-te de mami! Abu.